la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre vicarious trauma. Vorbim despre acel tip de traumă care se produce prin expunerea la o persoană traumatizată și nu la trauma în sine. Știu, poate vi se pare foarte ciudat și complicat. Cum poți să devii traumatizat doar având contact cu o altă persoană traumatizată? E bine, se poate. Și nu este o veste bună deloc. Pe de altă parte, este una din situațiile în care empatia ajunge să doară. Pentru că, da, empatia este o resursă extraordinară, o resursă minunată. Este ceea ce ne facem oameni și ceea ce ne ajută să dezvoltăm relații. Însă, cum nimic din tot ceea ce este excesiv nu este bun, la fel se întâmplă și cu empatia. Am avut situații și cazul dezbătut al Salvatorului, care iarăși nu duce undeva bun, pentru că presupune foarte mult efort, foarte multă dăruire în van și atunci, la un moment dat, lucrurile sunt inutile sau fac mai mult rău decât bine. Printre aceste situații în care empatia ajunge să doară și un exces de empatie provoacă deficiențe și dificultăți, este și vicarious trauma. Avem în vedere posibilitatea traumatizării prin expunerea personală la persoane care au fost puternic traumatizate. Se mai întâmplă și în cazul persoanelor de tipul terapeuților care se încarcă foarte mult negativ cu problemele, dificultățile, lipsa de speranță a oamenilor, care sunt mulți, iar ei nu au timp sau nu aplică strategiile corecte pentru a reuși să-și facă această reciclare emoțională interioară. Cum spuneam, tot ce este prea mult strică. Pe de altă parte, nici nu putem renunța la o profesie sau la o relație semnificativă pentru noi doar de teama de a nu fi traumatizați. Teoretic, nu putem. Practic, nu ne vine să renunțăm. Însă și mai practic, pericolul este extrem de real, pentru că se întâmplă. Se întâmplă ca un fenomen de contagiune. Și spun acest lucru și acesta este subiectul ediției de astăzi, pentru că foarte multă lume se întreabă cum este posibil să ajungi să fii traumatizat într-o relație toxică. Cum ajungi să fii atât de distrus, de să-ți anulezi personalitatea, să nu-ți vezi viitorul, să-ți condamni toată viața ulterior în funcție de o relație semnificativă. Cred că v-am înnebunit de câte ori am spus că relația de familie este cea care determină viitorul relațional al copilului. Dar nu numai. Sunt și situații în care o relație toxică, disfuncțională, cu patologia, și mă refer la o relație de cuplu, ajunge să producă în partener sau parteneră o traumă atât de puternică încât ani de zile după relația toxică încă să nu poată să-și revină, să nu poată să se ia înapoi, să nu poată să se simtă plin, mulțumit, eliberat, să poată să-și continue viața. Aici avem vicarious trauma, pentru că expunerea la o persoană care a fost traumatizată și continuă să păstreze trauma în sine ca un modus vivendi presupune contact direct cu trauma. Și voi fi un pic mai explicită ca să înțelegeți la ce mă refer. În general, psihopatologia
presupune contact traumatic. Din lipsa de empatie, din distorsionarea principiilor, valorilor sau completă absența lor, ceea ce fac ei este să redimensioneze realitatea. Ca atare, în contact cu astfel de oameni, realitatea devine o iluzie, iar lumea lor, propria lor perspectivă asupra lumii, vieții, oamenilor, propria persoană și inclusiv a dumneavoastră în rol de partener sau parteneră, este complet distorsionată din perspectiva traumei. Ca atare, această traumă pe care psihopatologia a trăit-o se perpetuă și vă este aplicată. Sunteți expuși direct la traumă, direct și în mod constant. Nu este de mirare că mulți dintre partenerii narcisicilor și a psihopaților în general, dar în mod special a narcisicilor, la câțiva ani după ce s-a terminat relația, în continuare se simt că nu-și aparțin. În continuare se trezesc că fac aceleași lucruri în mod reactiv la lucrurile care li se cereau în relație. Ca și cum narcisicul rămâne și bântuie mintea și personalitatea persoanei care a fost parteneră mai mult sau mai puțin timp. Dar timpul care trece după rămâne valabil, rămâne viu ca și cum s-ar întâmpla acum. Este un stres post-traumatic. Are identificare și clasificare în toată diagnosticarea bolilor mentale. Este trist ca un om care a suferit o traumă să rămână să trăiască în ea ani de zile după, chiar dacă nu mai are contact cu sursa traumatică. Și totul se întâmplă. Vicarious trauma se întâmplă prin această expunere la persoana traumatică. Oamenii ne pot face rău. Chiar dacă în general există ideea nimeni nu poate să-ți facă rău decât dacă tu îi permiți. Dar în ceea ce privește psihopatologia, orice vulnerabilitate, orice sensibilitate pe care o ai, inclusiv faptul că ai empatie, pentru ei este o vulnerabilitate, este ceva ce pot specula și pot folosi împotriva ta. Și o fac cu succes. Tocmai de aceea, narcisicul și alte persoane psihopatologice, ceea ce fac este să caute, în mod special, persoanele care sunt foarte mândre de capacitatea lor empatică. Adică persoanele care vor să ajute, persoanele care sunt foarte active în a fi acolo pentru ceilalți. Ca atare, ele sunt foarte hrănitoare și niște ținte foarte bune. Victime de succes, ar spune narcisicul, pentru că ele sunt dispuse să se doneze. Eu sunt empatic, mie îmi place să ajut pe toată lumea, mie îmi place să văd pe toată lumea fericit. Eu cred că viața este făcută din a ajuta pe ceilalți. Păi, narcisicul face urechile așa. Dacă tu ești dispus să te donezi pe tine pentru ceilalți, vină încoace. Că am eu grijă. Persoanele care ajung să sufere de vicarious trauma sunt aceste persoane care, din cauza empatiei, au încercat să se conecteze la psihopatologie și n-au reușit. Un lucru care este extrem de important de cunoscut este că empatia nu este o resursă infinită, ci dimpotrivă. Ea este finită. Dăm. Dar dacă nu primim înapoi, ca să putem să avem un flux între a da și a primi, la un moment dat această resursă se termină. Persoanele care au contact cu psihopatologia ajung să se simtă secătuite, sunt în hipervigilență. Afectarea lor este cognitivă, emoțională, fizică și comportamentală.
La nivelul cogniției ajung să aibă coșmaruri, confuzie mentală, trăiesc toată partea aceasta de hipervigilență, au tulburări de memorie, tulburări de concentrare, încredere, neîncredere în propria lor persoană, neîncredere în ceilalți. Le vine să-și facă rău lor și să le facă rău celorlalți. Din punct de vedere emoțional trăiesc anxietate, depresie, frică, furie, iritabilitate, nu-și găsesc locul. Ca simptomatologie fiziologică trăiesc exact simptomatologia tulburărilor de anxietate. Inima bate mai tare, crește tensiunea, transpirații, tulburări de somn, tulburări de alimentație, tulburări ale sistemului digestiv. Trăirile sunt foarte intense. Ajung la un moment dat, din cauza confuziei și a tulburărilor de gândire și de memorie, să fie și amețiți, să nu poată să gândească bine. Tulburările comportamentale sunt tot ce ține de hipervigilență, hiperprotecție, instabilitate comportamentală, accese coleroase. Este exact simptomul de sindrom post-traumatic. Pentru că acești oameni au intrat în contact cu, de exemplu, un narcisic. Și narcisicul și psihopatul, dar mai puțin psihopatul și mai mult narcisicul, au apariția unui copil foarte vulnerabil. Însă, să avem la o vârstă de adult un copil vulnerabil este un copil traumatizat, un copil căruia i-a fost negată iubirea și dreptul la existență. Ca atare, el a renunțat la emoțiile pozitive ca să nu ajungă să fie dezamăgit, să nu sufere, să nu mai trăiască rușinea excluderii, respingerii, a obiectificării, rușinea de a fi nesemnificativ pentru nimeni, în mod special pentru persoanele care ar fi trebuit să îl iubească și să-i dea totul. Ca atare are o foarte mare durere. Narcisicul rămâne și plânge toată viața lui, plânsul acela interior în sufletul lui, acel doliu și acea suferință prelungită pe toată viața sa, după iubirea fantasmatică pe care nu a primit-o, dar ar fi trebuit să o primească, pentru potențialul de a fi normal și de a putea iubi mai departe pe care nu o să le aibă niciodată, pentru toată pierderea pe care a suferit-o. Este o entitate plină de durere, suferință și furie. În permanență trăiește acest lucru toată viața sa. O maschează cu grandoarea, o maschează cu superioritatea, cu elitismul său, pentru a părea că este deosebit, pentru a fi în atenția celorlalți, pentru a primi ceea ce a fost negat. Când întâlnește un viitor partener sau o viitoare parteneră, se infantilizează și se comportă ca un copil mic, alintat, dar în mod special suferind. Și ca atare activează instinctul de protecție din cauza empatiei și a compasiunii. Majoritatea partenerilor narcisicilor spun că au fost impresionați de acel suflet candid, nevinovat, inocent, pe care l-au văzut undeva în spatele măștii aroganței și a răcelii și a distanței. Și și-au dorit, s-au simțit atrase de acea mină de aur bine ascunsă în inima muntelui, care părea că va fi extrem de satisfăcătoare. Au intrat în această relație văzând acest suflet.
În perioada de cucerire și love bombing, exact așa se comportă narcisicul, ca o persoană extrem de vulnerabilă, ca o persoană extrem de tolerantă, de sensibilă, pentru că atunci este perioada în care cunoaște și obține informații. Ca atare, el nu contează, toată atenția este pe partener, tocmai de aceea și idealizează partenerul, iar partenerul sau partenera se simte extrem de bine. Nimeni în viața sa vreodată n-a mai văzut-o atât de minunată și de extraordinară, nimeni nu i-a mai acordat atât de multă atenție, atât de multă preocupare și grijă. Și ce să mai zici, că există și acolo un suflet foarte mare la care trebuie doar să ajungă. Ca un zombie pleacă așa să atingă acel suflet pe care n-ajunge niciodată să-l atingă. În această etapă în care apare această vulnerabilitate extrem de îmbietoare, aș putea să spun, extrem de atrăgătoare, ceea ce face victima este să se deschidă. Că tot vorbeam despre empatie și oferirea empatiei și excesul de empatie. Pentru că victima nu-și propune să facă un exces de empatie. Vede copilul acela sensibil și vulnerabil și vrea să-l protejeze. Îmbrăcat într-un adult foarte mândru de el, aș putea să spun, și atunci se gândește că dacă există atâta mândrie, înseamnă că protejează un eu foarte sensibil, foarte fragil. Replica, cred că tuturor partenerilor narcisicului, este că au simțit nevoia să ajungă în contact cu acel copil și să-l salveze. Adică se simte această durere, această tristețe, acest doliu prelungit se simte încă de la început. Activează salvatorul, protectorul și de aici începe această atracție, această donare de empatie. Desigur, am mai spus și în edițiile anterioare, narcisicul suge emoționalitate pozitivă. O extrage efectiv și o interiorizează, dar e mult spus că și-o interiorizează, că asta ar presupune că ar trebui să o și păstreze, adică ar trebui să se hrănească cu ea. În realitate doar o trece prin el și ea dispare. Am mai făcut paralela cu găurile negre stelare care absorb tot și înăuntru totul dispare. Exact la fel se întâmplă și cu narcisicul. Cere, trage către el, absoarbe, suge tot ce ține de emoționalitate pozitivă, însă ele dispar și ca atare creează această dependență. Niciodată nu este destul. Însă, în momentul în care victima își oferă această disponibilitate de a oferi empatie, toleranță, înțelegere, că narcisicul cere în mod explicit iubire necondiționată, este expresia lui. Și o veți de fiecare dată când o auziți la un adult că cere iubire necondiționată, din punctul meu de vedere este mai bine să fugiți. Pentru că el cere donare, donează mite, ca eu să mă umplu, să-mi umplu golul acesta pe care le simt, să-mi potolesc furia, ura, tristețea. Pe de altă parte, în momentul în care vede că o primește, la un moment dat se sperie. Te-a prins, tu ai făcut donarea și donezi în continuare, în fiecare zi, în fiecare clip, în fiecare moment, veșnic, faci eforturi să-l înțelegi, să-l accepti, să-l aștepți, să o duci mai departe. În timpul acesta, în tine se produce această dependență, adică înveți să gândești numai pentru el. Tu începi și dispari, pentru că doar dai. Tu ai vrut să salvezi acel copil care ai considerat că dacă primește iubire necondiționată se va vindeca.
El, pe de altă parte, cu cât îi dai mai mult, cu atât vrea și mai mult. Pentru că dacă ai de dat una la mână, de ce să nu o primească? Doi la mână, dacă ai de dat, înseamnă că ai ceva ce nu are și dacă tu ai ceva ce nu are el, aici este un pericol. El trebuie să ia ce i-ai dat tu, să o scoată din tine, ca tu să nu mai ai, la fel cum nu are nici el. Tu îi dai, el o primește, pentru un timp se mulțumește cu asta, la nivel de aparență, în subsidiar doar cere și cere, devine capricios, alintat, mofturos, tot timpul cere mai mult. Însă atunci când lucrurile merg bine, cel puțin pare să meargă bine, la început, încă în perioada de început, are un moment de conștientizare și zice, dacă tu mă iubești necondiționat și mi-ai demonstrat că mă iubești necondiționat, asta înseamnă că tu mi-ești superioară. Asta înseamnă că tu ai putere asupra mea și eu dacă m-am vulnerabilizat în fața ta, înseamnă că tu mă poți răni. Pentru că istoricul meu de viață presupune abuz, presupune că atunci când am fost vulnerabil, am fost rănit. Ca atare, dacă sunt acum vulnerabil către tine, tu mă poți răni. Este momentul la care orice ar face victima, pentru că sunt foarte multe persoane care spun îi voi demonstra că nu am să rănesc orice mi-ar face, lucru care este, din punctul meu de vedere, o mare greșeală, pentru că este exact invitația la abuz. Excesul de empatie presupune fără limite. Și în momentul în care spui, ok, fă ce vrei, că eu nu o să renunț la tine, eu o să te iubesc în continuare necondiționat, îți demonstrez că te iubesc necondiționat, exact așa, tu abuzându-mă și eu acceptând, este o declarație a acceptului abuzului. Lucru pe care, de asemenea, narcisicul îl primește cu bucurie și dă curs. Și ca atare, de la acest moment de la care i s-a făcut frică, că este în vulnerabilitate și partenera sau partenerul îi poate face rău, de acolo începe abuzul și tortura. Pentru că de acolo se întoarce raportul și dacă până acum erai mama lui iubitoare și salvatoare, întoarce abuzul asupra ta și te denigrează, te jignește, te umilește, te respinge, te persecută. De asta am numit-o mai devreme tortură, pentru că nu se oprește până te vede distrusă. Pe lângă faptul că acesta este modul lui de a iubi, adică este ceea ce a primit el pe post de iubire, este și modul lui de a se răzbuna pe figura maternă. Tu spui că iubești, iubirea nu există. Uite, ți arăt eu că nu orice ți-aș face o să mă iubești în continuare. Și asta și vreau. Nu vreau să mă iubești pentru că nu vreau să-mi fie frică să fiu rănit. Și pentru că iubirea nu există. Ca atare, face acest abuz până te vede distrusă. Cu cât ești mai distrusă, cu cât ești mai suferindă, cu atât mai mult el este mai puternic și mai mulțumit de sine. Este mulțumit de sine că nu mai ai putere asupra lui. Te-a deposedat de puterea de a răni. Și ca atare, cumva asta este scopul. Dacă ai vreun moment în care ești mulțumită sau fericită, sigur îl distruge, pentru că trebuie să simți aceeași nefericire pe care o simte și el. Această dorință ca celălalt să simtă aceeași nefericire întotdeauna
are grijă să se întâmple așa, pentru că nu suportă fericirea al cuiva și mai mult decât atât este ca și cum ar deplasa nefericirea mea. Ia-o tu și după aia eu sunt foarte mulțumit. Asta pentru că spuneam că expunerea la o persoană traumatizată provoacă o traumă în sine. Dacă eu am suferit, tu n-ai dreptul să fii fericit. Dacă eu sufăr și tu trebuie să suferi cu mine. Ca să fim la fel. Când a ajuns și te-a distrus complet, spune ok, acum nu mai mi-e frică de tine că îmi faci rău, pentru că nu mai ai putere să-mi faci rău. Acum eu sunt copilul, tu trebuie să fii mama. Dar face această inversare de roluri numai pentru a putea să se separe. Adică în momentul în care îți dă înapoi rolul de mamă și el se infantilizează din nou, o face doar ca să poată să te confrunte. Iar confruntarea înseamnă discreditare. Te distrug de tot. Nu mai reprezinți nimic pentru mine. Doar te urăsc, doar trebuie să dispari din viața mea, doar toată puterea trebuie să fie la mine și mi se confirmă acest lucru numai în momentul în care scap de tine definitiv. Desigur, această rupere, această separare o face cu toată energia. Însă să nu uităm că rămâne dependența de acest joc al puterii. Și mai mult decât atât rămâne acea imagine fantasmatică a ta, partenerului din mintea sa, pe care o rulează în continuare în minte. Dacă accepti să pleci, dacă nu accepti să pleci, abuzul continuă până accepti să pleci. Dacă accepti să pleci, se simte puternic, simte că a câștigat acest război, că s-a eliberat de tine odată pentru totdeauna, însă imediat simte anxietatea abandonului, anxietatea separării. Ca atare, imediat, o chestiune de ore de când ai ieșit pe ușă, o altă parteneră sau un alt partener va intra și îți va lua locul. Desigur, în toată această perioadă încă mai face parte de hovering, de hărțuire, de căutare, de insistențe. Face acum ceea ce făcea și cu tine anterior când erai acolo, să vorbească de rău partenera actuală și să încerce să te convingă să te întorci în fantezie. Pentru că această separare, individualizare, luarea puterii înapoi, eliberarea de puterea dominatoare a mamei, eliberarea de frica de a fi respins, rușinat, umilit, abandonat, ele nu dispar pentru că nu s-au realizat în relația originală. Ca atare nu au cum să se realizeze ulterior, pentru că nu ești mama lui, indiferent cine ești sau indiferent cât de mult te-ai apropiat de mama lui sau de o mamă hrănitoare, nu ești persoana respectivă. Ca atare, el creează acest spațiu traumatic în care te expune din nou și din nou și din nou la aceeași traumă pe care a trăit-o el. Sunt două posibilități. Ori ai fost o persoană armonioasă înainte să-l cunoști și atunci acest contact cu trauma, cu relația toxică este complet devastator pentru că nu ai știut că există așa ceva, nu găsești niciun motiv pentru care să ți se întâmple ție acest lucru. De ce? Ce am făcut? Vine întrebarea. Ce am făcut să merit asta? Dar este extrem de șocant ce se întâmplă. Ca atare, da, suferi o traumă și este normal să ai PTSD-C, adică sindrom de stres post-traumatic complex care vine reactiv relațiilor toxice, ori
ai mai trăit trauma în viața ta. La rândul tău ai fost respinsă, umilită, jignită, obiectificată. Și atunci, în toată această dinamică, ai încercat cumva să te repari și tu, dar inevitabil ai ajuns în același punct. Lucru care îți reactivează și reactualizează propria traumă și te face să te simți captivă și neputincioasă. Este același lucru. Practic, nu se oferă nicio șansă. Practic, singurul lucru pe care îl ai și cu care pleci din relația toxică cu narcisicul este doar o traumă, o devastare totală. Pentru că, așa cum a apărut intruziv ca un meteor în viața ta, la fel și dispare. La un moment dat ajunge nici să nu mai conteze că face hărțuire sau că nu-ți dă drumul sau în condițiile în care face și hărțuirea, rămâne trauma și se reactualizează la fiecare contact. De fiecare dată când vă auziți la telefon sau la mesaje, de fiecare dată când îi auzi numele sau îi vezi numărul de telefon, reintri în aceea stare. E ca un reflex condiționat. Este ca o dresare la care reacționezi aproape inconștient. Dar nu poți ieși de acolo pentru că nu te lasă să ieși de acolo. Vedeți, vicarious trauma funcționează individual. Oamenii care ajung să fie contaminați de traumele altor persoane, traumatizate, care la rândul lor au trăit trauma, ceea ce se întâmplă este să perpetueze aceeași traumă. Este foarte greu și durează foarte mult să recuperezi un eu care a fost distrus și torturat, presupunând că înainte a existat un eu integrat. Pentru că dacă n-am avut înainte un eu integrat, n-avem șanse să recuperăm după, pentru că nu avem ce. În traumă, creierul creează noi patternuri de funcționare, noi circumvoluțiuni pe creier. Nu putem șterge cu buretele circumvoluțiunile. Nu putem pur și simplu să spunem, da, s-a terminat, gata, am scăpat, am plecat, am uitat. Nu funcționează așa, pentru că trăirile sunt atât de intense, ideile sunt atât de absurde, acapararea, asedierea este atât de puternică încât partenerii și victimele narcisicului, când ies din relație, când sunt abandonate, ajung să nu mai știe cine sunt. Asta face trauma. Nu mai știi cine ești. Te transformă în cineva în care nu te recunoști și nici nu ai control pe ea, reacționează instinctual. E foarte greu să pui stop la reacțiile protective, chiar dacă reacțiile protective apar și când nu este cazul, la pur și simpla amintire. Tocmai de aceea toată literatura de specialitate spune, ok, nu mai lua niciun contact. S-a terminat, las-o terminată pentru ca să-ți oferi timpul să te recuperezi. Trebuie să înțelegi de ce ai ajuns în situația asta, trebuie să-ți oferi timp să te vindeci, să te ierți pe tine pentru că ai trăit asta și trebuie să înveți să ai încredere în lume, în oameni, în viață, în tine și în viitorul tău. Nu e ușor lucru. Și dacă ai ajuns să trăiești o astfel de experiență, înseamnă că ceva din credințele pe care le aveai înainte nu erau chiar cum trebuie. Însă o astfel de experiență, dacă ți oferi suficientă iubire de sine și suficientă putere să treci peste asta, îți poți stabili o viață sănătoasă, calitativă, de data aceasta
în pragmatism, în realitate, poate fi o șansă către viitor, dar depinde întotdeauna de tine dacă alegi să o iei. Dacă rămânem cu trauma sau nu, este opțiunea noastră. Este mult de muncă, este mult efort, însă poate să fie o șansă reală. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.